Salutare la toți despre canalul Ianis și Matei. O să întorc un pic așa. Da, s-a pornit. Da, deci astăzi facem un nou vlog și o nouă serie. Ce anume vom face vlogul și seria. Fratele meu va sta fără telefon timp de o zi. Deci el petrece foarte mult timp pe acest telefon. Și da, și noi vrem să-l dezobișnuim să nu mai stea, că gen suntem și eu mai prea mult pe telefon, deci sunt învineți la ochi, dar și el este foarte mult. Deci, haideți să începem. Da, haideți să începem, vreau să vă rog să apăsați pe butonul de like și de subscribe și să scrieți în comentarii cam cât timp petreceți voi pe telefon. Deci, haideți, scrieți în comentarii. Follow. Am zis deja. Deci, haideți să începem. Aoleu, dar ce lași pe el fără telefon? Păi da, Steli, pentru că tu mereu te uiți pe el. Ia mai bine să-i și tu o pauză. Da, și telefonul e pe biroul meu. Pe acolo. Eu nu vedeam de făcut. Nu vedeam acolo. Și acum tu vei sta fără telefon timp de o zi. Haideți să vedem cum te descurci. Crezi că o să reziști? Și fii atent. O să-ți dau unele durate de timp unde o să te poți uita pe telefon câteva minute, vreo 5 minute. Deci, și o să-ți dau câțiva leuți dacă reziști. Deci, mai bine ai restarea inevitabil. Ok, prieteni, vreau să vă știu ce face Steli pe telefon și la ce se uită el. Deci, intrăm întâi la joc. Ok, el se joacă Geometry Dash. Uitați-l acolo. Geometry Dash. Da, și mai jucă că două jocuri. Niște jocuri cu motociclete, mașini. Ba nu, ăsta e de să-ți rupi oase. Intru pe YouTube Studio să văd dacă e în regulă la canalul meu. Da, canalul meu e pe 35 de abonați. Și asta nu e bine, chiar nu e bine. Deci voi trebuie să vă abonați. Deci abonați-vă. Eu m-am abonat. Să nu știu. N-ai cum să te abonezi, da. Deci, ok, deci să vedem și la ce se uită Steli. Da, se uită pe YouTube Shorts, ia. El se uită la Sky, care vorbește ca și nu e de vârsta lui. Mai mă uit și la Clorna. Vedeți? Deci chiar e de nota 0. Și acum, fiindcă Steli n-are voie să atingă telefonul, eu mă duc aici la abonați. Uite, Și eu mă voi dezabona de la ce se uită el. Deci accesează canalul. Dezabonez. Gata. Nu mai ești abonat. Așa. Dă-te Steli mai încolo, că nu văd abonați nimic de tine. Dați și dezabonare. Jocuri horror. Sky jocuri horror. Ne dezabonăm și de la el. Te-am dezabonat. Hai să vedem la ce se uită. Uite, la Zasami mai mă uit. Zasami. Hai să-l dezabonăm și de la el. La Clorna mai mă uit. Clor, da. Îl dezabonăm și pe Clorna. Ai silent. Orange Blue. Bine, Orange Blue nu îl dezabonăm. Pentru că Orange Blue vrea să facă 2 milioane de abonați. Da, ce te-a apărut de la iSilent?
L-am dezabonat și de la Isilent. Și ăla, că e tot aici. Uite, e al doilea canal al lui. și mai mă uit la Bogdan, uite, Bogdan. Bogdan, și de la el. Bogdan IBMF Ani. De la Adi nu te dezabonezi. Ai uitat de... La Marioara, nu? Nu te dezabonezi la Marioara. De la Simon Petru, mă dezabonez. Mitsu 2.0, mă dezabonez. De ce? What? Că da-aia. În fine, Da, stai un pic, lasă, o să le șterg mai pe parcurs. Deci, Steli între cadre făcea ca de bun după aici. Înainte să pornim filmarea, făcea ca de bună, că n-are telefon. Să nu se poate. Nu se poate așa ceva, Steli. De ce la telefon? Trebuie să mai mă uit un pic pe el. Și doar își șterg toate jocurile mai bine. Și după o să le iau. Da, Steli în pijamale, Steli în pijamale. Steli, ai rezistat toată ziua, deci ia-ți telefonul înapoi. Știu că n-a fost un clip mai interesant, dar aia e. A fost Ianis și Steli. Ne revedem în video următor. Pa, pa!